Mă numesc Thomas Martin. Sunt om de știință și acest experiment își propune să afle răspunsul la întrebarea fundamentală a modului recent de viață, a valorilor moderne. De ce un om și nu oricare altul decide să se arunce în aer? Ce anume determină această persoană, denumită recent bombardant, să-și dorească propria neutralizare? Prin simpla discuție cu o persoană oricare, aleasă aleatoriu din segmentul celor care nu își au viața în acest mod violent, veți observa că își poate imagina utilitatea unui astfel de act. Și totuși nu o face. Prin urmare, dacă funcția utilitară a actului este de importanță secundară în decizia bombardantului, atunci trebuie să existe un alt factor determinant. Aceasta este variabila principală. Dacă acest experiment va reuși, dacă voi descoperi variabila principală, atunci eu, Thomas Martin, fără nicio legătură cu vreo grupare teroristă, posesor al unei familii fericite, cu 2 copii, sănătos fizic și psihic, fără antecedente de schizofrenie sau alte boli mentale în familie, fără vreo coerciție exterioară și fără dorința de a muri, voi arunca în aer această gară și voi lua cu mine alți 70-80 de nefericiți. Se spune că în clipele dinaintea morții, viața trece prin fața ochilor celui ce urmează să moară. Acest flux conștient de particule de memorie reprezintă domeniul acestui experiment și al tuturor cercetărilor mele. El este inevitabil pentru bombardant și cu siguranță științifică tot el este detonatorul variabilei principale. Undeva în acest flux de percepție este încriptată informația. Aici apare diferența între cel care se spulberă și cel care clachează. Individul are acest flux și în rutina zilnică sub diferite forme. Înainte să adoarmă, în fața unei decizii importante, atunci când privirea îi se afundă în gol și apare o suspendare nedefinibilă a timpului. Este o răbufnire subită a subconștientului, o accesare aleatorie a memoriei, mirosul, deja vu-ul. Dar cercetările lor s-au oprit. Puteam să le spun, puteam să le explic.
pentru a trece de la măruntele fluxuri pe care le ai în timpul vieții, la procesul mult mai profund pe care l-ai în prezența unei conștiente acute a morții, e nevoie ca subiectul să atingă două constante. Începem prima fază a experimentului, atingerea primei constante. Subiectului s-au administrat 2 ml de adrenalină și 4 ml de flexatină. Băi, n-am văzut nimic să mor eu. Eu vreau doar să mă piși, mă trăgea de... Oricum, am tren acum la... Experimentul a fost întrerupt. Experimentul a fost întrerupt de un subiect cu numele... Experimentul a fost întrerupt de un subiect pe numele... Frate, vreau doar să mă piși, să mor. Subiectul trebuie să spună numele! Nu, Scarlat. Thomas? Thomas? Acesta este un detonator. Dacă încerci să ieși din baia asta, mă aruncă în aer și mori. Dacă începi să țipi, mă aruncă în aer și mori. Dacă faci orice să oprești acest experiment, mă aruncă în aer și mori. Înțeles? Tu vei fi a doua mea constantă, Thomas. Au trecut 17 minute și experimentul se reia. Subiectul intră în faza a doua, asimilarea celei de-a doua constante. Efectul substanțelor este la apogeu. Subiectul a fost supus unui montaj subliminal a priori, care, datorită substanței halucinogene, în momentul declanșării bombei, va declanșa fluxul de percepții.
Înțelegi că e vorba de știință? Javră ce ești. Javră ce ești. Înțelegi că și eu mă sacrific, cretinule! Înțelegi că nu crede nimeni? Experimentul a fost întrerupt. Cea de-a doua constantă trebuie să reintru în flux. Trebuie reaccesată memoria. Trebuie să aflu. Întrebarea fundamentală, trebuie să aflu prima variabilă să aflu prima variabilă